Diavolul este maestru. Dacă, de pildă, îi aduce unui om duhovnicesc un gând rușinos în timpul Sfintei Liturghii, acela îl va pricepe, se va trezi și îl va alunga. De aceea îi aduce un gând duhovnicesc. În cartea cutare îi spune: scrie acesta despre Sfânta Liturghie. După aceea îi va atrage atenția, de pildă, la polieleu. Se va întreba cine oare l-a făcut, sau îi va aduce aminte de vreun bolnav pe care trebuie să meargă să-l vadă. Ce inspirație mi-a venit în timpul Sfintei Liturghii, își spune. Acela însă este diavolul care strecoară înăuntru, iar omul intră în discuție cu gândul adus de el. Când aude pe preot spunând cu frică, numai atunci își dă seama că s-a terminat Sfânta Liturghie, iar el n-a participat deloc la ea. Iată și aici, în biserică, merge paracliserul și aprinde lumânările de la Policandru și am observat că până și pe oamenii mari îi distrage vicleanul și cască gura la soră cum aprinde lumânările. Lucrul acesta este cu desăvârșire copilăresc. Numai copiii cei mici se bucură de așa ceva și îi spun: le-a aprins. Adică aceasta se justifică pentru copiii cei mici, iar nu pentru oamenii mari. Sau, deși știm că trebuie să evităm mișcările în timpul Sfintei Liturghii, ispititorul poate pune într-un moment sfânt pe o soră să răsfoiască foile la strană și astfel pricinuiește zgomot, distrăgând pe ceilalți. Aud fâș, fâș, ce se întâmplă? Îmi spun, și astfel mintea fuge de la Dumnezeu și se bucură aghiuță. De aceea să luăm aminte să nu ne facem pricini de distragere a atenției celorlalți în timpul slujbei, că-și pricinuim pagubă oamenilor și nu ne dăm seama. Sau să spunem că urmăriți o citire. Când citețul ajunge la punctul cel mai sfânt, prin care se vor ajuta oamenii, atunci sau se va trânti ușa cu putere de curent, sau va tuși cineva și li se va distrage atenția și nu se vor folosi de acel cuvânt sfânt. Și astfel își face aghiuță treaba lui. Dacă l-ați vedea pe diavolul cum se mișcă, nu l-ați văzut și de aceea nu pricepeți unele lucruri. Face totul pentru ca omul să nu se folosească duhovnicește. Am observat aceasta la colibă atunci când vorbesc. Când ajung exact în punctul care vreau, cel mai sensibil, ca să se folosească cei ce aud, atunci sau se face un oarecare zgomot, sau vin alții și mă întrerup. Diavolul îi spune mai înainte să caște gura la schitul de vis-a-vis sau să privească altceva și rânduiește să vină la momentul cel mai important al discuției, ca să schimb subiectul și să nu se folosească cei cărora le vorbesc. Pentru că atunci când începe discuția, știe diavolul unde va duce și deoarece vede că se va păgubi, trimite pe cineva exact în momentul cel mai sensibil ca să mă întrerupă. Ei, părinte, pe unde să intrăm? Strigă. Luați rahat și apă și veniți pe acolo, le spun. Alții intră în curte exact în clipa aceea și mă întrerup, pentru că trebuie să mă scol și să-i întâmpin. Alții vin puțin după aceea și iarăși trebuie să mă scol, să-i întreb de unde sunteți, etc. Și astfel sunt nevoit să o iau din nou de la început, să spun iarăși pilda ce am început-o, dar de îndată ce încep strigă de jos altul: ei, părinte Paisie, unde ești? Pe aici e poarta, hai, scoală-te din nou! Măi, și diavolul acesta! Într-o zi mi-a făcut aceasta de 6-7 ori, până când am fost nevoit să pun câteva santinele. Tu stai acolo și vezi să nu vină nimeni, iar tu stai aici până ce îmi voi termina treaba. De 6-7 ori să începe o întreagă istorie, să ajungi la punctul unde se vor folosi și diavolul iară să facă scene. Măi, ce face vrăjmașul! Mereu învârte butonul la altă frecvență. Îndată ce nevoitorul este gata să se folosească de ceva, pac! Îi învârte butonul în altă parte și uită de sine prin ceea ce îi dă acela. Își aduce aminte de ceva duhovnicesc, tac, îi aduce aminte de altceva.
îi face să se dea de-a berbeleacul. Dacă omul ar învăța cum lucrează diavolul, s-ar elibera de multe lucruri. Părinte, dar cum să învețe? Să se observe pe sine însuși. Dacă cineva se observă pe sine, învață. Vezi, ciobanii sunt cei mai buni meteorologi, pentru că observă norii, vântul,